Bine v-am găsit la primul episod din Block City Wars. Și mama asta de nu știu cum cheamă. Hai să furăm mai întâi o mașină și un jetpack. Să cam așa. Și apăsați pe butonul de like dacă vă place. Dacă nu vă place, tot să apăsați pe butonul de like. Ca la care filmez eu acum, este 4 dimineața. Și putem fura mai. Sărim. Vă da sare, mașina asta de mă știe. Uite, m-am încăcat. Trebuie să căutăm și oameni. Stâng aici. Frână. Să căutăm neapărat un jetpack. Ne trebuie. Trebuie să ne cam pe aici. Da, scuze. Și asta e înăuntru. Să-i facem o vizită. Acest episod Cum fugem asta? Dau. Jetpack. Mă tot vede. Prinde-mă. Hai să căutăm un jetpack. Nu aici. Dar uitați-vă aici. Ei! Punem pe aici. Sărim. Sărim toată să nu murim. Să jur din asta. Am rezolvat. În viață când ne trebuie. Să vedem peste bans. Trebuie. Chestii. Și ne lăsăm încă. Nu știu ce. Și am multe șchista. Mă plăm pe ea. Și ne-am întors. Și ne-am blocat aici. Ne cuprăm pe ea. Plecăm. Uitați-l. Mor. Bă, și-am pus cu trajul ăla cu spatele. Nu prea pot, dar poți. Na. Ce mai zice acum?
GG, uite loc bun găsi. Racheta de poliție. De ce nu pot să fac? E altuia, al player. Distruge-o, așa fac. Păi ce să mă distrug? Papa, boss? Ha. De ce? Apar și aici? Așa trebuie. Da. Bug. Un drag, promești. Păi nu-i de la păstrăci. Ba da, mă joc cu pâine. De că cu ăla de armată poți să tragi. Am fraierit. Ce că ești în bucură. Care tragem mai în sus? Pe ea aia de viață. Nu, că vreau. Băi, Bombe. serios. Bă! Nu știu, bă. Zbor pe ăla. Hai mai tu să nu fac. Asta și cădeam. E? Papa! Bă, Tăcere de miros moara. mai consumai și tu. Este că s-au culește mereu. Și doar aici cu o granată înainte. Hai zi. Ia, se blocă. Din la deci. Ajuns. Mă caut. Să cam te caut pe sus. Nu. Uite-mă. Cum a ajuns să cu asta aici? Uite cum e. Cam greu. Oai, că de bombe de lui. Să sura o pazura. Ia aia gloanțe, poate să o carcă pe asta. Cum ar fi, e? Ce tare. Să dea și eu cu mai bani pe ea. Uite și parcă. Ce fac asta fără mine aici? Asta e eu mare prostul. Ce prindesc, ia de aici. Ia mă de aici ce prindesc. Ia mă de aici ce prindesc. Mai de dată. Să distrug și mașina asta. E o mașină ce-l bași pe asta, mă. Să-mi după asta. Bună. Ți-mă acolo. Nu pot să Bine fac. apăsat. Mă, ferește. Lasă mai tare decât el. Foarte. Ia. Dau? Da. Oh, mai că după Bine. 2 de ori. Aha. Oh, poți să dai în el aici. M-am 2 bombe. Am și pe polițistul ăsta. Iar, mă. Nu. Cam gata cu acest video, că vreau că sunt toată apăsată pe ultimul direct. Eu am fost de Zuzu și evident de asta tare, da, pa.